Hai bă, lasă că moare aici. Lasă că moare, drept. Stai așa, du-mi încoace. Hai, te-am văzut când te uitai după aia. Ce nu cunoști tipul de mașină? Da, bă, du-o încoace să-mi filmez un... Te-am văzut când te uitai după aia, așa. Plăcea mașinuța noastră. Dă-i bă puțin burnout aici. Hai, dă-i. Da, dar nu mai e. Cu spatele, cu spatele. Stai. Adu un coace. Dă-i acum. Stai-și bă, că a luat. Lasă ușor, oprește-o. Dă-i.